Salut, eu sunt și bine v-am găsit la un nou episod de pe acest canal. Astăzi s-au băgat niște costume mai vechi, care chiar îmi plac și sunt două pe băiat. Și am văzut că s-au băgat și zic să le iau, adică dacă tot am diamante, măcar să iau costumele, deoarece chiar sunt unele foarte faine și îmi plac. N-am prins reducere mare, doar 65% și chestia că am dat câteva refresh-uri, am dat vreo 5. Nu mi-au picat și mi-am zis dacă tot e așa, măcar să iau refresh, să iau costumele acum și da. E ăsta și ăsta, costumul ăsta. Aș lua și pe fată, dar pe fată am deja costume și n-are rost să mă la iau, dar chiar sunt foarte faine și na. Deci astea au costat 3 diamante. Sunt sigur că au costat mult mai mult înainte, dar na, asta e. 20 de cutii pe Scar. Asta cât înseamnă? 20 de cutii înseamnă... Bă, cred că mă acces și Megalodonul. Nu, îl fac de level 6 probabil. Revin imediat. Și am revenit după 5 minute. Chestia că trebuie să dau restart la joc, deoarece nu mi-apare eventul pentru că încă nu a apărut, apare pe la 11, dar am zis să le iau acum. Și mă iau cutiile pe Scar, că erau 20 de cutii parcă, da, 20 de cutii. Parcă aș lua și rumurile, văd. Așa, voi, 400, confirm. Da, cum am zis, un pic reduceri foarte mici. Garen, ce să faci asta? Și hai să vedem. Sper să-mi pice destule ca să mă acces și eu la... Să fac de level 6, pardon, de fapt. Și 3, adăugări, 2 de 10, ok. Și, da. Mai întâi scură să văd armă. Să o fac așa. Da, n-am făcut, da, mi-am luat țeapă, nu am făcut-o încă. Deci din 20 de cutii, da, 1000, da. Deci teoretic ești mai convenabil, e mai să le iei direct decât să le iei din cutie pentru că îți pică destul de prost, deci da. Bundle-uri aici, wow, deci îmi place obiectul. Și asta. Așa. La tricăine. Nu prea îmi plac papuci, dar îmi plac pantalonii. Așa, așa, și costumul ăsta care e fain. La asta îmi place bluza. Chiar arată fain. Quick Equip, să vedem și asta cum arată. E fain. Și da, cam asta a fost costum. Da, mai întâi o să le arăt la training cum arată. Dar arată chiar fain. Eu am fost Adisu, ne vedem data viitoare. Pa! Over the edge, feel like I'm floating through the air.
heart.